știi cu cum să vorbească cine nu l-ar fi întrebat? Care îmbătrânește primul, al bogat sau al sărac? Dar știi cu cum să vorbească cine nu l-ar fi întrebat? Care îmbătrânește primul, al bogat sau al sărac? Nici bogații, nici săracii nu trăiesc de dor, nu se duc în rai cu sacii, nici cu carul trans de bor. Dai la inima ce-și cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața, cu nimic să nu te alegi.